conectăm la realitate ascultând cele mai importante informații. Dimineți împreună. Ne conectăm la cele mai noi informații. De data aceasta, așa cum vă spuneam și mai devreme, informații care vin în ceea ce privește dezvoltarea postului nostru radio, RCS FM, și spuneam că avem vești bune, surprize, noutăți, breaking news, pe care însă îmi doresc să le dea mai departe chiar directorul radioului nostru, cel care se ocupă de noi și are grijă ca toate lucrurile să meargă așa ca pe roate, părintele Adrian Vlăjuță. Bună dimineața, bun venit! Bună dimineața, Alexandra! Bună dimineața, dragi ascultători, dragi telespectatori! Într-adevăr, știrile importante noi se dau doar la RCS FM. Întotdeauna se dau la RCS FM și mă bucur să fac un anunț, într-adevăr, astăzi, după multe iarăși demersuri, pași pe care a trebuit să-i facem. Îi anunțăm pe prietenii noștri că, începând de ieri, RCS FM se aude și în rețeaua de cablu TV, UPC Vodafone. Vodafone este, dar e fosta firmă UPC, care nu a fost preluată și de Vodafone. Da, e o mare bucurie pentru noi, pentru că știm că sunt multe persoane, mai ales în zona Bacăului, care sunt abonate la Vodafone și ne-au întrebat, bine, este la Digi, dar la Vodafone când va fi? Este deja și în rețeaua Vodafone, așadar îi invităm pe toți prietenii noștri, cei poate care ascultă acum prin aplicațiile mobile, sau să-i sune, de ce nu, pe părinții, frații, prietenii și cumnații să caute aceasta. Este nevoie tot de o rescanare a posturilor? Cum funcționează? Da, în general este nevoie de o rescanare a posturilor, o căutare din nou a posturilor de pe televizorul lor, și găsesc postul RCS FM în zona radiourilor. Teoretic este pe canalul 888, 888, sau poate fi și un 1 în față, adică 1888. De aceea îi invităm pe toți cei care au Vodafone, da, rețeaua TV, să caute, să rescaneze aceste programe și să găsească RCS FM și să rămână mereu împreună cu noi, așa cum și noi avem acest moto de a rămâne mereu împreună cu ascultătorii noștri. Deja ați luat pulsul în diferitele locații, poate aproape de Iași, Bacău, Suceava, se aude? Cum se aude? Au găsit postul? Au găsit postul, s-au bucurat și chiar mi-au spus și dimineața mi-au dat un mesaj: se aude bine RCS FM la televizorul nostru. În zona Romanului era o mică problemă, dar să vedem, poate fi și într-o cauză, să zicem, mai subiectivă, adică a televizorului respectiv, dar în Bacău, Suceava, Iași, Roman, am auzit, am primit feedback-uri pozitive, așadar se aude bine RCS FM și în rețeaua TV Vodafone. Bineînțeles, această posibilitate se alătură deja posibilităților pe care le avem, pentru că RCS FM se aude și în rețeaua de cablu RDS, RCS, Digi. Apoi avem cele două frecvențe din Roman și împrejurimi, 88,3, și Piatra Neamț și împrejurimi, 89,8, și celelalte posibilități care rămân și vor rămâne mereu, aplicațiile mobile atât de importante, pentru că acolo nu avem doar radioul live, sunt și informații despre program, despre emisiuni, avem podcasturile, emisiunile deja difuzate. Și, bineînțeles, pe site-ul radioului nostru avem și o pagină, da, unde se poate asculta radioul, dar și linkurile necesare pentru ca RCS FM să fie ascultate și pe diferitele programe de pe calculatorul nostru. Creștem, suntem pe 1 februarie, deci ne mai lipsește o lună și câteva zile până facem un an de zile, până când postul nostru de radio împlinește un an, și putem spune că în acest an, deja în aceste doar 11 luni până acum,
am ajuns poate chiar mai mult decât ne-am propus și să fim în atât de multe moduri recepționați. Dacă la început eram doar pe aplicații și pe internet, bineînțeles, deja cred numărul ascultătorilor la care ajunge postul nostru de radio crește și este pentru ei mult mai ușor sau au mai multe variante de a ne asculta. Așa este și ne spun ascultătorii noștri acest lucru. E o surpriză a providenței lui Dumnezeu. Lucrează cum nici nu ne așteptăm de multe ori, Alexandra, pentru că au fost și momente, nu? Un pic de dezamăgire, de ce nu facem pași înainte, dar putem să spunem astăzi că am ajuns la un nivel destul de frumos, da, nu putem să spunem gata ce tari suntem, nu, pentru că noi mergem mai departe, dar îi mulțumim bunului Dumnezeu pentru ceea ce avem acum și știm că ocrotirea Preasfintei Fecioare Maria și a Sfântului Iosif, cărora am încredințat radioul nostru, a fost mereu această ocrotire alături de noi și ne bazăm în continuare pe sprijinul și inspirația divină, de ce nu, și bineînțeles pe sprijinul ascultătorilor. Ei sunt rațiunea noastră de a fi și de aceea ne bazăm pe ei, pe faptul că ne ascultă, dar și pe rugăciunile pe care le înalță către Bunul Dumnezeu și sunt atâtea rugăciuni, nu? La intențiile de rugăciune auzim mesaje atât de frumoase pentru radioul RCS FM, pentru echipa RCS FM, pentru cei care realizează emisiunile atât de frumoase de la RCS FM, pentru ceea ce faceți pentru noi. Câteva dintre aceste mesaje, intenții de rugăciune și știu că sunt mulți care se roagă și în particular. Apropo de acest lucru, mi-aduc aminte la rugăciunea Sfântului Rozariu de vinerea trecută, când o doamnă din Constanța ne-a sunat și a dorit să se roage o decadă din Sfântul Rozariu împreună cu mine și, bineînțeles, împreună cu toți ascultătorii noștri și auzeam pe fundal încă o persoană care se ruga împreună cu noi și am întrebat, după ce am terminat această decadă, mai era cineva alături de noi? Da, este o bolnavă, o bătrână care e în pat și se roagă împreună cu noi. Și, sincer, am fost foarte emoționat pentru că spuneau că ascultă de pe un telefon, o aplicație mobilă și am spus doamnei și doamnei respective care este bolnavă, rugați-vă, pentru că știm cât de importantă este rugăciunea bolnavilor, a celor care suferă, să ofere chiar și suferința lor proprie. Atât de importanți sunt și acești oameni care suferă și care sunt pe patul suferinței, radioul nostru se îndreaptă și spre ei, poate într-un mod deosebit, spre cei care poate nu pot participa la Sfânta Liturghie, nu pot participa în biserică, la celebrările sacre și credem că pot veni aceste emisiuni ale noastre în întâmpinarea lor. De aceea ne bucurăm că facem un pas înainte și de ieri suntem și în rețeaua Vodafone și ce putem să facem decât să le spunem dragilor noștri ascultători, telespectatori, de ce nu, să dea mai departe vestea aceasta, să aducă bucurie în casele și în sufletele multor oameni. Pentru că eu cred, noi credem cu adevărat că RCS FM poate să fie o rază pentru sufletul lor, să fie o rază de speranță pentru ei. Și le spunem și celor de acasă care sunt la Vodafone, de ce nu, să ne trimită un mesaj, să ne spună dacă ne recepționează, de unde ne ascultă și așa să vedem și cât sunt cei care așteptau, sperăm noi, această veste bună că am intrat și în grila celor de la Vodafone. Mulțumim mult pentru această veste, mai multe detalii cu siguranță vom afla și la emisiunea RCS FM mereu împreună cu tine, acolo unde și cei de acasă vor avea ocazia să intre în direct cu dumneavoastră și să povestească mai multe despre aceste căutări, de ce nu, chiar și în grila de programe. Mulțumim mult, o zi frumoasă și să așteptăm și să primim doar vești bune. Cu drag, Alexandra, dragi prieteni, mă bucur că am fost împreună și de ce nu sper să vin cât mai des pentru astfel de mesaje și de împărtășiri. O zi frumoasă în continuare și, bineînțeles, dragi ascultători, o zi frumoasă în continuare alături de RCS FM. Mulțumim mult, îi mulțumim părintelui Adrian Blăjuță pentru vestea bună cu care ne-a bucurat, de ce nu, și această dimineață și această emisiune. Să vedem cu ce mergem mai departe. RCS FM.